O să începem cu unul foarte semnificativ pentru Val. It's very significant for Val. Irish drinking song. Vale are o poveste legată de asta, dar nu o să masa aceasta a fost alasă de Vale, ca și celelalte membri personal acum, dar vreau să vă bucurați și să sărbătorim aceștia care au venit. Poftă bună! Poftă bună! Vale, să începem acum cu o prezentare. Avem câteva lucruri pe care vrem să prezentăm lui Vali. Și, în primul rând, avem un album aici, ascuns, pe care le-am făcut și mai mulți au contribuit la el, pentru tine, Vali. Și o să știm din el, în asta. Au contribuit mai mult și mulți dintre ei sunt de aici și de asta încercăm să facem poze pentru ei ca să determinăm și ar fi vrut să fie și dar o să mergem încet, o să citim încet, dacă avem nevoie de o pauză, sunt mai multe foi care sunt încă goale, pentru că primeam There's just so much going on. They're way down. Are you trying to listen to me? There's just like 1,000. It's not just it's you. It's like just a lot. Ok, dar asta e important. Dacă atunci când citim de aici, dacă este gălăgie, o să ne oprim și așteptăm să se liniștească. Ok? Sunt mai multe foi care sunt goale aici și sunt mulți care au trimis chiar în ultimele zile lucrurile ca să încontrăm aici și mă aștept ca și mai multe lucruri să ca să înceapă. Ana, dacă vrei să vii să citești. Ferice de cei săraci în duh, sângea lor este împărăția cerurilor. Ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Ferice de cei blânzi, căci ei vor moșteni pământul. Ferice de cei flămânzi și însetați cu neprihănire, căci ei vor fi săturați. Ferice de cei milostivi, căci ei vor avea parte de milă. Ferice de cei cu inima curată, căci ei vor vedea pe Dumnezeu. Ferice de cei împăciuitori, căci ei vor fi chemați fii al lui Dumnezeu. Ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice va fi de voi când din pricina mea oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. It's just 10 miles down the road. I'm not kidding. What age? Ok, hai să continuăm. Okay. Nicoleta, nu mă faci de rușine. Asta că aici pot să intervin și eu pentru că eram ceva acolo. Și atunci când nu aveam clienți, noi vorbeam împreună. Mâncam împreună, dar mai tot timpul ei era dedicat pentru copii, chiar acolo, la magazin. Ea făcea tot felul de desene pentru copii, schițe. Și când venea patrona, așa o găsea făcut. Așa de multe ori
Sau de multe ori ea pleca în vreo excursie sau tabără Sometimes she would leave cu in copii a, sau ceva. like a camp with kids or Din something. pricina asta vorbea cu șefii. And because of this, she had Că ei problems with the spuneau, boss. iar a plecat Vale la excursie. Oh, left again in a Dar trip. săturat de plecările We're ei. sick of her leaving. Să plece de tot. She should just leave for good. She also said, Și spuneau ei că ne-am săturat. Iar ea era plecat, iar Vale era plecată în vreo excursie, m-am săturat de călării, să plece de tot și să stai tu, Nico, în you'll locul ei. stay, Nico, in her place. Dar ce mi-a plăcut la ea But what I liked era about că her ei nu-i păsa. is that she didn't care. Ea îmi spunea, Nico, She would say to me, eu nu sunt chemată la Nico, asta, I'm not called to this. să stau vânzătoare toată viața. Be a seller all Eu of cred my că life. am alt scop în viață. I have another goal in my life. Că Dumnezeu mă vrea în altă parte. God wants me somewhere else. Undeva cu copii să Somewhere lucrez. with kids to work with kids. Nu știu unde, dar I nu don't know aici. where, but not here. Așa că nu-mi pasă dacă mă dă afară. So I don't really care if they kick me out. Chiar dacă o să fie greu Even fără if it'll bani, be really hard for me without money, care îmi plătesc chiria să stau în with Galați. which I pay my rent to stay in Și Galați altele. and other things. Fără ei trebuie să mă întorc la vechea înapoi. Without that money, I have to Dar, return dar to simt că Georgia, Dumnezeu the va avea village where grijă she grew cumva. up. But I feel that God is taking Nu care știu of, cum. will take care of me somehow. I don't know how. Și apoi așa s-a întâmplat. And then this is how it happened. A fost dat afară. Asta e curaj! Eu am fost pusă în locul ei. Te-ai bucurat de Nicoleta? Dragă Vale, să știi că ești o prietenă foarte bună pentru mine. Înseamnă și ești un exemplu de la Dumnezeu, You're an example from God, Daniel Sau, from Daniel Saul, de la Eleni. from Israel. Mă bucur că te-am cunoscut și că mi-a fost alături și m-ai You've been încurajat. next to me. You've encouraged me. Ești o fată minunată. You're wonderful. Mă bucur că am ce învățat de la tine. I'm so glad that I Dumnezeu să te can binecuvânteze. Cu God drag, bless a you ta with prietenă, love, Eleni. Eleni. De la Florin Robitu. Dragă Vale, mă bucur foarte mult I'm so glad când mă joc foarte mult cu tine. when I play Te a lot iubesc with you. mult. I Cu love you drag, a lot. Florin Robitu. With love. De la George. From Georgia. Dragă Vale, Dear Valerie, să știi că îmi pare bine că te-am cunoscut, să știi că ești o prietenă bună cu you should mine. know that Te you're a iubim. good friend. We love you, Georgia. Acum de la Chris. No Felix. Dragă Vale, Dear Valerie, mulțumesc Thank you, thank you. pentru fidelitatea și prietenia ta în toți acești ani. Nu voi uita niciodată ospitalitatea ta amabilă pe care le-a arătat lui Filina și mie cu mulți ani You were în still urmă. single. Erai încă necăsătorită și locuiai cu familia ta atunci când ne-ai invitat la tine acasă. Am stat în dormitorul tău și ai părut atât de rușinoasă, dar ține de atât de dragoste. Într-un mod foarte dulce, ai împărtășit cu noi povestea vieții tale și cum ai găsit cuvântul întâmpat. Sau cum te-ai găsit de fapt cuvântul întâmpat. Filina și cu mine, eu am fost atinși de gestul tău de bunătate față de noi. Și de atunci ai deținut un loc special în inimile noastre. Noi te admirăm și te respectăm. Noi credem în tine, avem încredere în tine, suntem recunoscători pentru modurile în care ne-ai condus pe noi toți, precum și modurile prin care i-ai permis lui Dumnezeu să vorbească prin tine. Am zis, i-ai permis lui Dumnezeu să vorbească prin tine? Felicitări pentru această mare piatră de val